Acum registrează, mă. Uite, bă, muie, hai să mergem acolo nea cu aia în ea. Coaie mic, hai tu pe cu mine. Coaie mic. Asta explodează, să vă spun. Allora, neva. A lui Cioppi, bă, mașina, o fii atent, noi Cioppi, bă. Nu, mă. Hai acolo. Extraordinar, nu-i Cioppi, bă, hă? Cioppi la unul. Bravo, Cioppi. Nu, mă. Zice mortul că e Ciopsi, mă. Bă, normal, să vorbim, nu? Păi n-avem putere aici. E Ciopsi, nimeni, l-a dat la ăla. O explodează asta. Da. Nu, că rezervul e în față. Dă un bilet, dă unul, te rog. Pe de unde e pula mea să-ți dau? Dă un foc. Tu băgește până acolo? Un pic. Uite cum ia să fum, băi, ești prost. N-avem un foc. Dă un foc. Ia, bă, mâna, că nu am. Nu am. Hai, bă, l-ai lăsat mașină și tu. Băie, dar nici nu ai să hai, că mergi de Nu, pe fix pula. Stai să mergi. Bă, dar nu e asta pula. Nu? Facă-l în ochi aici, ha? Se va la Franța. S-a urcat apa ăsta, pe văd, ha? Mamă, ce scump e asta din el, băi, mă, ia. Ard cablul oare înăuntru cu aia? Da, mă, tot, dar tot. nu explodează, așa-i? Nu, mă. Dacă ajunge la rezervor, da. Are în aia soare. Acum fac un soare, sus care se vrea. Pula, că dar mai vin 4 patrule și stângă, pula. Da, să se pula, că mă doare mâna în pula, mă. Ia, uite, s-a pus să gravat, nu? Ei, ce faci, ce faci?